Am revenit la De 3 ori femeie și rămăsesem cu discuția la momentul în care te simțeai bine că îți făcea așa ușoare avansuri sau poate din prietenie sau nu. Da, și vrei să demonstrezi că ești încă dorită, probabil. Exact. Să demonstrez, nu știu dacă atât mie, cât vreau să demonstrez acest lucru. Și consider că am greșit și de aceea am venit eu să-mi cer iertare, pentru că dacă la momentul respectiv aș fi știut să-i spun, uite ce, Lucian, uite ce se întâmplă, uite de ce se întâmplă așa și haide să facem ceva, să oprim acest lucru, ar fi fost mult mai bine acum. Pentru că lucrurile au denaturat foarte din rău în rău și am avut un divorț în care eu am lăsat fetița, noi avem 3 copii, cei 2 au fost încredințați mie, iar cea mică lui Lucian. Asta au fost vreo 3 procese de încredințare, de autoritate tutelară, niște lucruri, audiați copii, deci ceilalți 2 copii au peste 10 ani și au trebuit audiați. Da, da, și mă consider vinovată, acum ne-am împăcat, dar nu știu, pentru copii, dacă aceste lucruri rămân, le pot șterge cu buretele. Deci, probabil că de voi depinde. Da, numai de noi și numai de ce se va întâmpla de acum încolo. Dar oricum lucrurile au fost mult mai rău decât eu am așteptat. Eu, atunci când am rămas singură, am avut un moment de cădere, iar din păcate trebuie să spun acest lucru, omul care a fost lângă mine și m-a încurajat în acest divorț a fost mama mea, care timp de 12 ani nu a acceptat această relație. Ba mai mult a angajat să o păzească o firmă de bodyguards la a doua zi, da, de o poveste așa, de a doua zi, 12 ore au trecut după ce am plecat de acasă, au angajat o firmă de bodyguards să mă păzească, ulterior firma de bodyguards a încercat să obțină niște interese materiale de la mine, să-mi facă pază în particular, deci fără firmă. Și acum îți acceptă soțul? Nu, nu ne interesează. Nu ne interesează, deci au fost niște... Oamenii au observat că am o situație materială bună și toate persoanele din care m-am înconjurat, eu am fost singură permanent, m-am simțit foarte singură și tot timpul mi-am dat seama că este foarte, foarte greu, nu de la 17 ani, deci fiind în casa lui, am rămas așa, total debusolată. Acum, pe de altă parte, tu, e greu când îți intră un sâmbure de neîncredere în tine, mai ales din partea unui bărbat. E adevărat, ați făcut ordine, ați clarificat niște lucruri, dar trebuie să ai o anumită atitudine și o anumită tărie. Povestea nu a fost chiar așa. Deci, greșeala ei a fost că în momentul în care eu am observat că Dan Helciug, eu n-am nimic cu omul ăsta, că ne-am cam războit noi pe presă, am observat că este tipul de om care atunci când miroase o afacere sau ceva, el se duce întotdeauna către partea slabă a lucrurilor, către veriga care cedează. Și sigur că și când Janina a venit în concert de la Bârlat și mi-a spus că aici a apărut momentul violenței, mi-a spus de față cu copilul că eu îl iubesc că eu îl iubesc pe Dan Helciug, îți dai seama că n-am putut să reacționez altfel, îmi pare rău, deci n-am avut starea necesară să... Nu, dar acum... Da, acum lucrurile s-au liniștit. Eu am trecut peste toate lucrurile astea pentru că... Cum ai trecut? Chiar e foarte important să știm cum ai trecut. Păi am muncit toată vara, am scris versuri, m-am dus cu trupe